Bună ziua sau bună seara, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit și la acest nou videoclip din seria despre toate celelalte sau despre alte alea, cum mi-am zis eu să o numesc, despre ale vieții, dragii mei, dragele mele. Să vedem, mi-am propus să văd puțin astăzi, să vă subliniez puțin anumite lucruri în legătură cu situația voastră, a multora dintre voi și raportul vostru cu cei din jurul vostru, dragii mei, dragile mele, pentru că simt aici că există foarte mult această presiune din exterior asupra voastră, asupra noastră, a celor care ne simțim altfel. Nu știu, văd în filmulețele care se vehiculează pe YouTube că acești oameni, noi, cei care ne simțim altfel, da, sunt numiți aleși sau alese. Am o reținere să numesc o categorie de oameni aleși sau alese, da, pentru că mi se pare că ceilalți ne vor privi puțin circumspecți, da, adică, na, nu vreau cum să zic, să creez din nou separatisme prea fragrante, ca să zic așa. Dar totuși trebuie să o fac, pentru că este clar că mulți dintre voi simt că vă loviți de o situație și anume vă întrebați de ce oare acești oameni din jurul vostru vor să vă atragă atenția și mai ales vor să vă scoată din sărite cu comportamentul lor, cu gesturile lor, cu cuvintele lor. Și bine, dacă vă întrebați acest lucru, dragii mei, dragile mele, ei bine, nu vă mai întrebați prea mult, pentru că este clar de ce acești oameni încearcă să vă scoată din sărite, pur și simplu atrăgându-vă atenția cu diverse lucruri care nu vă privesc pe voi în acele momente, da? Pur și simplu dacă sunteți la coadă, de exemplu la magazin și vine cineva foarte, foarte nociv lângă voi, îi simțiți prezența, da? Pentru că este foarte, cum să zic, mai are puțin și se bagă în sufletul tău, da? Și ca și cum ar sări peste tine. Nu are răbdare, este foarte nervos, nervoasă și are tot felul de gesturi din care îți dai seama că acea persoană nu este ok. Da, și bineînțeles că îți mai face și o urare din aia așa în subconștient, de la subconștientul său la subconștientul tău, pe care bineînțeles că o auzi, da, te trimite undeva și tu ce poți să faci în acel moment decât ce poți să faci tu mai bine, da? Nu știu, am fost întrebată de multe ori sau nu știu, m-am lovit de discuțiile acestea în ultima perioadă cu anumiți oameni care au venit și mi-au semnalat această atitudine, da? Există poate unii dintre voi care nu înțelegeți de ce fac aceste filmulețe, de ce fac aceste videoclipuri. Pur și simplu, dragii mei, scopul meu este acela de a lărgi sfera de conștientizare a multora dintre voi, da? Adică de a spori gradul de conștientizare prin care voi treceți. Indiferent la ce vârstă sunteți, da? Sunteți capabili, pentru că este clar că mulți dintre voi vă loviți de aceste situații și nu înțelegeți de ce vi se întâmplă numai vouă această schemă, da, ca să zic așa. De ce acești oameni răutăcioși din exteriorul vostru vin spre voi, vă ațâță, încearcă să vă bage ceva ce nu este la locul lui, gânduri care nu sunt la locul lor în subconștientul vostru, da? Încearcă să vă manipuleze, încearcă să vă controleze prin gândurile lor, prin influența lor. Și da, dragul meu, draga mea, tu vrei să înțelegi de ce se întâmplă asta. Ei bine, dragii mei, dragile mele, pentru că acești oameni sunt disperați, nu mai au de unde să se hrănească și, din păcate, trebuie să recunosc asta, cei mai mulți dintre oamenii care trăiesc pe pământ sunt de vibrație joasă, de vibrație extrem de joasă. De ce? Pentru că ei aleg să se hrănească exact cum fac vampirii, da? Nu degeaba au fost numiți vampiri energetici. Da, se hrănesc în toate modurile posibile cu energia celor care le permit să îi atingă, da? Mare atenție, nu cădeți în plasa acestor vampiri, pentru că vor să vă atragă atenția, dragii mei, dragile mele. De ce? Pentru că ei se simt vlăguiți, se simt deposedați, nu mai au putere, nu mai au vlagă în ei, nu mai au control asupra situației din viața lor și atunci se gândesc că
dacă te-ar coborî pe tine, dacă te-ar defăima pe tine, dacă te-ar face pe tine să te apropii puțin de viața lor, așa cum este în acel moment, da, poate s-ar ridica puțin și ei, da, este cam, este cam ceea ce spunea dragul nostru de Eminescu, coborându-te pe tine, s-ar putea mări pe ei, da, nu mai știu exact versul cum era, dar ceva de genul ăsta. Ăsta este sensul, da, dragii mei, dragile mele, întotdeauna aceste persoane, aceste căpușe ale societății, că nu pot să le spun altfel, sunt niște căpușe pentru că nu fac altceva decât să se hrănească cu energia oamenilor din jurul lor și mai ales cu energia voastră, dragii mei, dragile mele, care puteți părea așa foarte umili, puteți părea foarte slab de înger, pentru că chiar mi s-a întâmplat la un moment dat, de exemplu, eram în liceu și aveam atunci o colegă, nu vreau să dau nume, da, care la un moment dat a spus unei alte colege, dar a spus-o într-o manieră astfel încât eu să aud atunci: Claudia este slabă de îngeri, n-o băgați în seamă că nu știe prea multe. Da, și în acele clipe pur și simplu mi-a stârnit atenția și am început să mă întreb, pentru că asta este maniera mea. În momentul în care cineva îmi face o dojană, să-i spun așa, o critică, da, încerc să mă analizez și încerc să mă văd pe mine însă dintr-o perspectivă exterioară și să-mi dau seama, Doamne, oare chiar are dreptate persoana respectivă, adică cu ce a spus? Oare chiar așa sunt? Și până la urmă am început să cercetez ce înseamnă slab de înger, că nu știam foarte clar. Și când am văzut, mi-am dat seama că da, este posibil ca în anumite situații să fiu slabă de înger, dar pe de altă parte nu mă recunoșteam deloc în acea sintagmă. Dar atunci mi-am dat seama și, bineînțeles, ulterior mi-am dat seama că acea persoană, acea colega mea, nu vroia să facă altceva spunând asta despre mine decât să se urce pe ea, da? Decât să urce ea în ochii celorlalți care o ascultau. Da? Da, pentru că, dragii mei, dragile mele, sunt sigură că mulți dintre voi sunteți într-o ipostază a vieții voastre când, bineînțeles, fiecare dintre voi are darurile sale spirituale în această lume și are darurile sale de la Dumnezeu, da? Nu pot să spun că există cineva mai binecuvântat decât celălalt sau nu știu, poate că sunt și unii oameni mai binecuvântați, unii oameni care au tot felul de abilități, da? Care pot să vadă dincolo de natura lucrurilor, dincolo de această realitate frustă. Dar asta nu înseamnă că fiecare dintre voi nu aveți binecuvântările voastre, da? Și trebuie în fiecare moment să vă păstrați în acest nivel de mulțumire, de recunoștință față de aceste binecuvântări, dragii mei, dragile mele. Pentru că am spus-o de nenumărate ori, starea de recunoștință este practic, de fapt, cea mai aleasă stare de rugăciune în care voi puteți fi. Da? Așadar, dacă vreți vreodată să vă rugați lui Dumnezeu și să aduceți mai multă lumină și mai multe binecuvântări în viața noastră, amintiți-vă de această stare de recunoștință, da? Și practicați recunoștința în viața voastră și veți vedea că veți aduce întotdeauna și mai multă bucurie și mai multe binecuvântări și mai multe ocazii să fiți recunoscători, da? Pentru ceea ce reușiți să manifestați. Da, în mod clar apar blocaje în viețile noastre și probabil că și acesta este un moment pe care îl receptăm mulți dintre noi ca fiind un moment de tranziție, da, este tranziția de la iarnă la vară. Este momentul în care mulți dintre noi își fac planuri, unii dintre noi se pregătesc, nu știu, de vacanță, da, sau, mă rog, se gândesc spre acolo, vor să muncească, să tragă cât mai mult, să tragă tare cât mai mult în această perioadă pentru a face rost de resurse financiare, pentru a se putea bucura de o vacanță așa cum o visează. Alții poate că se gândesc să-și facă planuri de călătorie, alții poate își fac planuri de a munci mai mult și mai mult sau poate într-o zonă nouă decât au făcut-o până acum și așa mai departe. Nu contează ce vă doriți să faceți, dragii mei, dragile mele, pe mai departe, contează modul în care vă veți situa voi cu voi înși vă sau cu voi vis-a-vis de voi însevă, da?
Să nu mai permiteți niciodată celor din jurul vostru să intre în sfera voastră de, cum să zic, de atracție, în sfera voastră de interes. Pentru că, nu știu, mi se întâmplă și de când am început să fac YouTube, da, atrag tot felul de energii pe lângă mine și îmi dau seama, ok, îmi dau seama atunci că este firesc să se întâmple așa, da, poate. Dar, pe de altă parte, nu sunt sigură că niciun om care ajunge, să zic, să fie văzut într-o anume manieră pe YouTube sau pe alte rețele de socializare și ajunge să fie cunoscut într-o manieră mai personală de către restul lumii, niciun asemenea om nu ar face, cum să zic, nu ar permite în viața sa reală ca cei din jurul său să se apropie de el la modul, știi, hai că te cunosc, hai să vorbim sau hai să fii prietenul meu cel mai bun sau prietena mea cea mai bună. Adică nu cred că lucrurile pot fi chiar atât de facil de gestionat. Da? Adică, ok, m-ai văzut în online și gata, acum ești prietenul meu. Nu e chiar așa, da? Cred că totuși există o distanță și, ok, dacă vrei să parcurgi acea distanță de la mine la tine, probabil că trebuie să parcurgi niște pași, da, întâi. Da, nu vreau să intru în această discuție pentru că mă întrece acum. Important este să revin la oile noastre și anume la subiectul discuției de astăzi și anume să nu mai lăsați ca oamenii din jurul vostru să vă pericliteze energia, să vă pericliteze pacea voastră interioară până la urmă, da? Pentru că această pace, dragii mei, dragile mele, este ceva sfânt, este ceva ce vă vine de la Duhul Sfânt, este ceva ce vă vine de la Dumnezeu însuși și nu că este păcat, dar nu merită, da? Absolut nimeni din exteriorul vostru nu merită să vă dați pacea voastră pe ce? Pe plăcerea de a avea o discuție de nonsens cu el sau cu ea? Haideți să fim serioși. Despre ce să vorbesc eu cu un străin pe care de-abia îl văd sau care vrea să se bage în seamă cu mine? Pentru ce? Doamne ferește departe de mine așa ceva, nu vreau. Nu vreau, nu știu cum sunteți voi construiți, dar eu nu mi-am făcut acest canal de YouTube pentru a cunoaște oameni. În mod clar, pentru a cunoaște oameni, cum să zic eu, care să vină buluc să intre în viața mea, așa, în viața reală. Nu mi-am dorit asta niciodată. Și sunt sigură că nu este nici dorința lor. Probabil că, nu știu, unii dintre ei se simt lezați sau se simt... V-am spus, este exact acea dorință de a se face și ei cunoscuți mai repede, pur și simplu pășind probabil lângă cineva care este deja cunoscut. Da, mă rog, mă măgulește această percepție, dar nu sunt în asentimentul lor. Da, nu pot să-i serbesc, ca să zic așa. Da, important este, dragii mei, dragile mele, să rămâneți focusați pe viața voastră și să rămâneți echidistanți față de viața celorlalți, să rămâneți în perfectă armonie cu voi înșivă, cu voi însevă și să recunoașteți în continuare că sunteți aici pe pământ cu o misiune importantă. Da? Fiecare dintre voi are o misiune importantă de împlinit și să nu credeți că dacă aveți un job neînsemnat sau aparent neînsemnat, pentru că toate joburile sunt importante, sunteți lipsiți de importanță. Să nu credeți asta. Da? Niciodată. Da, nu te mai enerva, dragul meu, draga mea, în momentul în care vine cineva lângă tine și îți spune: a, dar de ce te-ai îmbrăcat așa? Știi că ai fi putut să te îmbraci mai bine, că uite, tu ai bani și cred că poți să te aranjezi mai bine, mai frumos, să apari mai altfel în lume sau nu știu ce. Sau uite, de ce nu te-ai machiat așa? Că uite, cred că atrage atenția dacă nu te aranjezi și tu puțin. Sau uite, de ce n-ai fost la coafor să-ți faci și tu părul nu știu cum. Sau de ce nu ți-ai legat șireturile nu știu cum de la pantofi, da? Am dat niște exemple, bineînțeles, aberante, dar cu toate acestea trebuie să recunosc că situațiile cu care ne întâlnim de multe ori în realitatea noastră sunt și mai aberante de multe ori. Da, adică oamenii din jur au niște pretenții la tine de parcă ar fi ei niște Dumnezei pe pământ și v-am spus eu, tu ai fi exact praful pe care ei calcă. Adică stați puțin, nici chiar așa.
Da, cred că este cazul să ne deschidem, dragii mei, dragile mele, să ne deschidem spre o viață frumoasă, pentru că mulți dintre noi putem avea o viață frumoasă așa cum suntem, de unul singur, de una singură sau un cuplu. Nimeni nu ne obligă să fim ca restul lumii. Nu am venit aici, repet, și am spus-o de atâtea ori, nu am venit să demonstrăm nimic nimănui. Iar eu, dacă am luat o decizie să nu mai fiu cu nimeni în timpul acestei vieți, este decizia mea și aștept să fie respectată. Dacă nu, îmi pare rău, la revedere. N-am ce să discut cu voi. Dacă voi nu înțelegeți acest aspect simplu, este simplu decizia mea, eu știu de ce am luat-o, nu trebuie să dau explicații nimănui pentru ea și asta este, la revedere, cui nu vrea să înțeleagă. Da, îmi pare rău, nu știu, mi se pare că oamenii, este adevărat, cei care am impresia că văd încă lucrurile așa, adică, cum să zic, văd lumea împărțită în două, cei care sunt singuri și cei care, adică, nu care sunt singuri, ei văd lumea așa, cei care sunt singuri și nebuni și cei care sunt căsătoriți și în curând divorțați. Știți? Cam așa văd ei, cei tineri, cei mai tineri decât mine, lumea împărțită astăzi. Și bineînțeles că ei aleg partea a doua, da? Adică să se orienteze spre cineva cu care ar putea să se căsătorească, urmând să, bineînțeles, să provoace acea persoană sau să, în fine, să-și trăiască viața așa cum știu ei mai bine. Nu contează ce vor ei să facă. Important este că cei mai mulți oameni, dragii mei, dragile mele, sunt la nivelul acesta de vibrație joasă pe care o văd în continuare și pe care vor să ți-o impună și ție, dar ei uită să privească dincolo de aparențe și anume dincolo de acest păr pe care mi l-am vopsit, da? Și dacă nu mi-l vopseam în mod clar, el apărea foarte grizonat pe aici și foarte pătat, pentru că am o vârstă, dragii mei, dragile mele, dar din păcate sau din fericire nu mă pot arăta vouă așa bălțată cum aș fi, da? Sau sprâncenele mele nu ar fi așa de colorate dacă nu aș merge la cosmetică sau dacă nu aș merge să-mi fac unghiile și așa mai departe, măcar din când în când, da? Ei bine, dragii mei, dragile mele, da, într-adevăr, acești oameni care te judecă, acești oameni care vor să-ți răpească liniștea ta sufletească, uită, în general, uită că tu ai o vârstă, că tu ai trecut prin niște experiențe de viață și că tu nu mai poți să ai sub nicio formă gândirea lor de acum. Da? Adică nu că nu mai poți să o ai, dar nici nu mai vrei să o ai. Și ai uitat cu totul de ea. Da? Da, cam despre asta vreau să vorbesc puțin în acest episod. Nu știu câți oameni dintre voi, sunt sigură că sunt destui care mă înțeleg cu ceea ce am de spus, dar semnalul meu de alarmă este următorul: nu-i mai lăsați pe cei din jurul vostru să vă răpească pacea voastră interioară și să vă răpească energia, dragii mei, dragile mele, pentru că energia voastră este atât de prețioasă. Da? Este atât de prețioasă, aveți atât de multe lucruri importante de făcut în timpul zilei. E munca voastră care vă place, care vă împlinește până la urmă. Este grija față de copilul vostru sau copiii voștri, grija față de familia voastră, aceea pe care o aveți, grija față de animăluțele pe care le aveți mulți dintre voi, da? Bineînțeles că toate acestea sunt importante până la urmă și nu trebuie să călcăm în străchine acum sau să ne dăm în stambă doar pentru că Xulescu sau Y, pe care nici nu-i cunosc, nici nu știu cine naiba sunt, îndrăznesc să-mi spună: știi ceva, uite, nu-mi place cum ești tu astăzi, dă-ți ochelarii de pe nas pentru că vreau să-ți văd ochii. Hai să fim serioși, uite că nu vreau. Și apropo de nu vreau, eu am o vorbă și este o vorbă sfântă pe care cineva, nu o să spun cine, cineva drag mie, mi-a spus-o la un moment dat: măi Claudia, măi, tu ai făcut toată viața ta numai ce ai vrut tu. Ei, na, mersi. Adică ce vroiai să fac? Ce vroiai tu? Păi nu pe bune acum, deci ce vreți să fac până la urmă? Să trăiesc viața voastră? Să-mi închipui cum vă trăiți voi viața și să vă trăiesc viața vouă? Normal că trăiesc cum vreau eu. Că doar nu o să trăiesc cum vreți voi. Logic, nu? Da.
Cam asta este ce vreau să vă spun, dragii mei, dragele mele, și mă bucur că am fost din nou și că suntem din nou împreună. Încerc să fac cât un mic filmuleț de genul acesta în care să vorbim, în care să vorbesc cu voi și altfel, în care să mă vedeți și altfel decât atunci când fac tarot, deși tarotul mi este foarte drag, da, pentru că sunt acolo niște lucruri și niște revelații care mi se arată zi de zi și care uneori mă lasă mască. Da? Sunt niște lucruri pe care trebuie să vi le spun și acolo și tarotul întotdeauna mi-a plăcut și îmi va plăcea în continuare. Cred că îmi va plăcea întotdeauna. Da, dincolo de asta, dragii mei, ce pot să vă doresc în continuare decât foarte multă liniște sufletească, foarte multă dorință de mai bine, dorință de echilibru interior și să-i lăsați pe cei din jurul vostru cu ale lor și să vă vedeți de ale voastre în continuare. Da? Cam asta am vrut să vă spun, dragii mei, și astăzi. Așadar, mare atenție în continuare la acele persoane care vor să vă distragă cu orice preț atenția, da? Pentru că nu este cazul să le cădeți în pradă, să le cădeți pradă, dar nu este cazul să le cădeți în plasă, ca să zic așa. Voi sunteți mult mai importanți pentru viața voastră, pentru ceea ce voi aveți de făcut, pentru că fiecare dintre voi este important. Da, și poate că până atunci, până când vă veți descoperi fiecare ce aveți de făcut, dacă nu ați descoperit deja ce aveți de făcut aici pe pământ, într-adevăr puteți sta în liniște, da? Puteți să vă savurați în liniște cafeluța sau ceaiul și să vă bucurați de un răsărit minunat, da? Dimineața, atunci când vă începeți ziua. Dragii mei, dragele mele, mă bucur că am fost din nou alături de voi și vă urez în continuare o zi cât mai plăcută sau o seară și o noapte cât mai liniștite. Toate bune! Vă pup și vă iubesc! Pa, pa!